Pe mine nu m-a motivat mama, de exemplu, anul trecut chiar a început și m-am gândit, am văzut la ea și după a început și sora și m-am gândit că trebuie să-mi cer și eu, adică n-am nimic de pierdut, niște cunoștințe, noi niciodată nu strică. La început chiar a fost bine, primele zile mai ales. După deschideam pe piața valutară, parcă nu merge așa de bine. Până parcă am simțit un fel de moment în care chiar a început să meargă, analiza mea chiar funcționa. Cea mai frică a fost să nu fie fals, adică mă temeam că să nu fie prea frumos, să fie adevărat. Da, viața și gândirea și ingineria acum am altă perspectivă asupra banilor și asupra tuturor și asupra viitorului la fel. Îmi dă scopurile, în principal să le împlinesc și îmi dă și încredere, adică că nu sunt singur. Tuturor, adică nu contează ce ai sau chiar finanțele. Orice, că oricare persoană care dorește poate să devină. Da, l-aș recomanda oricui, pentru că este un domeniu care, părerea mea, oricare persoană ar trebui să-l practice. Pentru că este un venit în plus. Este un domeniu al viitorului. O profesie de bază, sincer. Adică am văzut la mama cum tranzacționează de-aia. Păi da, profesie de bază.